Hai salut, eu sunt Gigi. Băi frate, școala e foarte lungă. 8 ani generala, 4 liceul, 4-5 facultatea dacă o faci, mai e și masterul, doctoratul, dar sunt mai puțini cei care ajung până acolo. Majoritatea se opresc după liceu. 12 ani, frate. 12 ani să ieși din școală și să te angajezi la primul mall sau hipermarket, vânzătoare sau șofer, sau manipulator de marfă. Un cuvânt mai sofisticat pentru cărător, sclav pe plantație. Proful de mate din liceu ne spunea mereu: dacă nu învățați să luați bacul, fetele ajung vânzătoare și băieții pe șantier, la căra cu cârca. Bă, avea dreptate în mare, dar a uitat să ne spună că dacă îl luăm, majoritatea tot acolo ajungem. Sau poate se refera la albac, la ăla de te trece marea. Cine știe, și ăsta era ciudat. Da, frate, și înveți 12 ani și dacă ești norocos, știi să calculezi în minte restul pe care trebuie să ți-l dea vânzătoarea din colț, să citești postările de pe Insta și Facebook, că majoritatea nu mai citesc cărți și cam atât. Poate îți mai aduce aminte o poezie, două, o teoremă la mate, un munte, o apă, chestii esențiale vieții de adult.